În videoclipul educațional de astăzi voi arăta de ce majoritatea traderilor de retail pierd bani și ce putem face pentru a ne îmbunătăți șansele de succes. Vorbesc despre complexitatea piețelor financiare în contextul câștigurilor market makerilor. Rămâneți până la finalul videoclipului pentru că arăt strategii de tranzacționare pentru a face față manipulării pieței. Vă salut! Sunt Cătălin Amandi și mă ocup cu grafică, investiții și trading. Cât timp rulează intro, vă rog să-mi lăsați un comentariu. Urmăriți cu subtitrarea acest videoclip? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Piața financiară, în special tradingul, este un mediu complex și competitiv unde emoțiile, lipsa de cunoștință și lipsa unei strategii solide pot duce la pierderi semnificative. Cele mai frecvente motive pentru care majoritatea traderilor nu reușesc sunt lipsa de cunoștințe și experiență, emoțiile, lipsa de disciplină, influențe externe și lipsa de management al riscului. O să le iau pe rând, după care arăt și cum poți să devii în timp un trader de succes. Primul motiv pentru pierdere este lipsa de cunoștințe și experiență. Mulți traderi începători nu înțeleg pe deplin cum funcționează piețele financiare, mecanismele de preț și factorii care influențează mișcările acestora. Fără o strategie bine definită, traderii acționează impulsiv, bazându-se pe intuiție sau sfaturi nefondate. Mulți traderi subestimează riscurile asociate cu tranzacționarea și nu își gestionează corespunzător pozițiile. Acum să vorbim despre emoții și psihologie. Frica de a pierde și lăcomia de a câștiga rapid pot duce la decizii impulsive și iraționale. Când traderii se atașează emoțional de anumite poziții, le este mai greu să ia decizii obiective și să închidă pozițiile pierzătoare la timp. Presiunea de a obține profit rapid poate duce la o creștere a stresului și la luarea de decizii pripite. Acum să vorbim despre lipsa de disciplină. Chiar și cei mai buni traderi au momente când sunt tentați să își încalce propriile reguli. Tranzacționarea excesivă poate duce la creșterea costurilor de tranzacționare și la pierderi neașteptate. De asemenea, lipsa unui stop loss poate duce la pierderi nelimitate într-o singură tranzacție. Un alt factor perturbator sunt influențele externe. Traderii pot fi ușor influențați de zvonuri și de știri false, ceea ce poate duce la decizii proaste. Dorința de a se conforma opiniei majorității poate împiedica traderii să își urmeze propria strategie. Normal, sfaturile primite de la consilierii financiari necalificați pot fi dăunătoare. O altă problemă este lipsa de management al riscului. Alocarea unei poziții prea mari din capital într-o singură tranzacție poate duce la pierderi semnificative dacă aceasta nu este profitabilă. Un stop loss bine plasat poate limita pierderile într-o tranzacție nefavorabilă. Concentrarea pe un singur activ sau pe o singură piață crește riscul. Acum, dacă inversăm aceste probleme, putem vedea cum putem să devenim trader de succes. Acest lucru se poate realiza numai prin educație continuă. Eu învăț de 5 ani și am făcut până acum 3 cursuri de tranzacționare, deci trebuie să investim în educația financiară. Este important să dezvoltăm o strategie solidă. Creează o strategie bazată pe analiză tehnică și fundamentală. Poate cel mai greu lucru este să învățăm să ne controlăm emoțiile de frică și lăcomie. Managementul riscului este alt element fără de care nu putem deveni profitabili pe termen lung. În concluzie, succesul în trading necesită o combinație de cunoștințe, disciplină, răbdare și un management eficient al riscului. Nu există o formulă magică pentru a câștiga constant pe piață, dar prin înțelegerea acestor principii și prin aplicarea lor consecventă poți îmbunătăți semnificativ șansele tale de succes. Analiza tehnică și fundamentală sunt instrumente esențiale pentru un trader, ele însă nu sunt singurele elemente care determină succesul. Disciplina, gestionarea emoțiilor, psihologia tradingului și alte aspecte joacă un rol la fel de important. Nu toți traderii au același nivel de cunoștințe în analiză. Unii pot fi foarte buni la analiză tehnică, dar să aibă dificultăți în a înțelege aspectele fundamentale ale pieței.
Există o multitudine de alte motive pentru care traderii pierd bani, cum ar fi lipsa de experiență, supra-tradingul, lipsa unui plan de tranzacționare clar, influența emoțiilor și multe altele. Deși analiza este un instrument important, succesul în trading depinde de o combinație de factori. A afirma că 75% dintre traderi pierd bani doar din cauza lipsei de cunoștințe în analiză este o simplificare excesivă. Pentru a avea succes, traderii trebuie să își dezvolte o înțelegere cuprinzătoare a pieței, să-și gestioneze emoțiile, să aibă disciplină și să fie dispus să învețe continuu. Să luăm acum cazul aurului pe care eu îl tranzacționez. Majoritatea traderilor au poziții short și totuși aurul crește. Acest fenomen reflectă complexitatea piețelor financiare. Deși poate părea contraintuitiv, este un lucru care se întâmplă destul de des și are câteva explicații posibile. Chiar dacă traderii sunt pesimiști în privința aurului, ar putea fi și mai pesimiști în privința altor active, de exemplu acțiuni sau alte materii prime. Astfel, aurul ar putea fi văzut ca un refugiu mai sigur în comparație cu alte opțiuni, chiar dacă nu este considerat o investiție foarte atractivă în sine. Evenimente neașteptate, cum ar fi crize geopolitice, inflație ridicată sau incertitudini economice, pot determina investitorii să se refugieze în aur, indiferent de sentimentul general al pieței față de acest activ. Traderii care au poziții short nu sunt neapărat corecți în previziunile lor. Mulți dintre ei pot specula pe baza unor analize tehnice sau fundamentale care se dovedesc a fi greșite. Folosind efectul de levier, traderii pot amplifica atât câștigurile cât și pierderile. Astfel, chiar dacă există un număr mic de traderi cu poziții long de cumpărare, dar dacă au un capital mai mare, aceștia pot exercita o influență semnificativă asupra prețului. Marii jucători, instituții financiare mari sau grupuri de investitori pot manipula prețul unui activ pentru a obține profituri semnificative. Aceștia pot cumpăra cantități mari de aur în ciuda sentimentului general al pieței, forțând astfel prețul să crească. Indicatorii tehnici pot furniza semnale contradictorii, iar traderii pot interpreta aceste semnale în moduri diferite. Frica, lăcomia și alte emoții pot influența deciziile de investiție ale traderilor, determinându-i să acționeze împotriva propriilor analize. Deciziile băncilor centrale pot avea un impact semnificativ asupra prețului aurului. De exemplu, o politică monetară expansivă poate duce la creșterea inflației și, implicit, la creșterea cererii pentru aur ca acoperire împotriva inflației. Conflicte armate, tensiuni geopolitice sau instabilitate politică pot determina investitorii să se refugieze în aur, considerat un activ sigur. În concluzie, dinamica piețelor financiare este complexă și influențată de o multitudine de factori. Chiar dacă majoritatea traderilor au poziții short pe un anumit activ, acest lucru nu înseamnă neapărat că prețul va scădea. Este important să înțelegem că sentimentul pieței, speculația, manipularea și factorii fundamentali pot influența semnificativ evoluția prețurilor. Există suspiciuni și chiar dovezi în unele cazuri că market makerii pot influența prețurile pentru a-și maximiza profiturile, uneori în detrimentul traderilor individuali. Iată câteva scenarii în care acest lucru s-ar putea întâmpla. Dacă un număr mare de traderi au deschis poziții într-o anumită direcție, de exemplu short pe aur, un market maker ar putea manipula prețul în direcția opusă, crescând prețul aurului, pentru a forța închiderea în pierderea acestor poziții. Acest lucru îi permite market makerului să cumpere la un preț mai scăzut și să vândă la unul mai mare. Volatilitatea crescută poate duce la creșterea volumului de tranzacționare și, implicit, la creșterea comisioanelor plătite de traderi. Market makerii pot induce volatilitate prin crearea de ordine de cumpărare și vânzare la prețuri foarte diferite, atrăgând astfel un număr mare de traderi. Market makerii pot induce volatilitate prin crearea de ordine de cumpărare și vânzare la prețuri foarte diferite, atrăgând astfel un număr mare de traderi. Market makerii câștigă din diferența dintre prețul de cumpărare și cel de vânzare, se cheamă spread. Prin manipularea ușoară a prețului, ei pot mări acest spread și astfel își pot majora profiturile. Cu toate acestea, este important să menționăm că majoritatea piețelor financiare sunt reglementate,
iar manipulările evidente ale prețurilor sunt ilegale și pot duce la sancțiuni severe. Există mulți market maker pe piață, iar concurența între ei poate limita posibilitățile de manipulare pe termen lung. Piețele financiare sunt influențate de o multitudine de factori, iar a afirma că market makerii sunt singurii responsabili pentru mișcările de preț este o simplificare excesivă. Haideți să vedem ce pot face traderii pentru a se proteja. Înțelegerea mecanismelor pieței și a comportamentului market makerilor poate ajuta traderii să anticipeze anumite mișcări de preț. Utilizarea de stop loss, take profit și alte instrumente de gestionare a riscului poate limita pierderile în cazul unor mișcări neașteptate ale prețului. Distribuirea investițiilor în diferite active poate reduce expunerea la riscurile asociate unui singur instrument financiar. Traderii trebuie să fie atenți la semnalele de manipulare a pieței și să ajusteze strategiile în consecință. Se poate spune în concluzie că suspiciunile privind manipularea pieței de către market maker sunt justificate, dar culorile nu sunt doar alb și negru. Traderii ar trebui să fie conștienți de aceste riscuri și să ia măsuri pentru a se proteja și nu ar trebui să generalizeze și să acuze market makerii de toate mișcările de preț nefavorabile. Manipularea pieței este o realitate, iar traderii trebuie să fie conștienți de acest aspect și să își adapteze strategiile în consecință. Urmează câteva strategii care pot ajuta traderii să facă față manipulării. În primul rând, nu te concentra doar pe o singură piață sau pe un singur activ. Diversificarea portofoliului reduce expunerea la manipulări specifice unui anumit instrument financiar. Include în portofoliu acțiuni, obligațiuni, mărfuri și alte active pentru a reduce riscul. Nu te baza doar pe analiza tehnică. Înțelege factorii fundamentali care influențează prețurile, cum ar fi situația economică, politica monetară și evenimentele geopolitice. Este recomandat să folosești o varietate de surse de informații pentru a-ți forma o opinie proprie și a evita manipularea prin informații false sau incomplete. Stabilește întotdeauna un nivel de stop loss pentru a limita pierderile în cazul unei mișcări neașteptate a prețului. Nu risca mai mult decât îți poți permite să pierzi într-o singură tranzacție. Verifică în mod regulat pozițiile deschise și ajustează-le dacă este necesar. Indicatorii tehnici pot fi utili, dar nu trebuie să fie singura ta sursă de informații. Semnalele oferite de ei trebuie privite și din punct de vedere al analizei fundamentale. Indicatorii tehnici pot funcționa bine într-un anumit context, dar pot fi mai puțin eficienți în alte condiții. Volumele mici de tranzacționare pot indica o piață mai susceptibilă la manipulare, dar și o creștere bruscă a volumului poate semnala o posibilă manipulare. Este recomandat să studiem istoricul pieței pentru a identifica tiparele de manipulare. Eu sunt atent la mișcările de preț neobișnuite și încerc să nu fiu influențat de știrile false sau de comunicatele de presă suspecte. Investițiile pe termen lung pot reduce impactul fluctuațiilor pe termen scurt cauzate de manipulare. Focusul nostru este bine să fie pe valoarea intrinsecă. Concentrează-te pe valoarea fundamentală a unui activ mai degrabă decât pe mișcările de preț pe termen scurt. Discută cu alți traderi pentru a obține perspective diferite și a identifica potențiale manipulări. Un mentor experimentat te poate ajuta să dezvolți o înțelegere mai profundă a pieței și să eviți capcanele. Niciuna dintre aceste strategii nu oferă o garanție absolută împotriva manipulării. Piețele financiare sunt complexe și în continuă evoluție, iar traderii trebuie să fie pregătiți să se adapteze la noi condiții. Un broker reglementat și cu o reputație bună este esențial pentru a reduce riscul de a fi victima unor practici frauduloase. Este recomandat să te menții informat cu privire la ultimele evoluții de pe piață și la noile tehnici de analiză. În concluzie, protejarea împotriva manipulării pieței necesită o combinație de cunoștințe, experiență și disciplină. Prin implementarea acestor strategii, traderii pot reduce semnificativ riscul de a pierde bani din cauza acțiunilor unor actori rău intenționați. Această prezentare este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectul. Am onoarea de a avea peste 1000 de abonați la canalul R-Type Evolution. Acest prag a deblocat posibilitatea de a vă alătura canalului meu.
Vă încurajez să alegeți unul dintre abonamentele plătite dacă apreciați conținutul postat și doriți să mă sprijiniți. Am înființat și un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți și linkul în primul comentariu al materialului. Voi continua să vă aduc plus valoare postând analize și materiale educaționale ca acesta în fiecare săptămână. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați și să vă alăturați canalului meu. Am nevoie de susținerea voastră. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material ca să ridicăm nivelul de educație financiară în România. Activați, vă rog, clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă încurajez să scanați acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri. Las și linkul în zona de comentarii. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre comisioanele de tranzacționare pe Forex.